Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragii mei din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună, după o perioadă de absență. Nu m-a iertat nici pe mine gripa asta care tot circulă prin Europa, prin lume și mă simt un pic mai bine. Tocmai de aceea sunt acum alături de voi să facem lectura pentru următoarea săptămână a lunii ianuarie, săptămâna cuprinsă între 12-18 ianuarie inclusiv, așa că, dragii mei, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Haideți să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Taur în această săptămână. Arginții, interesant, și-l avem și pe Mercur. Posibil unii dintre voi să aveți o problemă cu frați, surori legată de niște bani, de o sumă de bani. Cum de asemenea aș mai spune că există o anumită situație în care posibil să fie implicați și banii. Ia să vedem. A ieșit. Da, și e de 2 ori Mercur, dragilor. Aici e vorba de o comunicare. Dar în același timp și de informații. Cum procesați voi o anumită informație sau cum vă adaptați unei anumite situații în urma primirii unor informații. Forma voastră de a gândi. Cum vedeți lucrurile sau situațiile legate ori de bani, ori de legătura voastră cu frați, surori, în general cu partea asta a familiei. De asemenea, ne poate vorbi de acele lucruri pe care poate înainte nu le puteai vedea vis-a-vis de frați, surori sau vis-a-vis de anumite situații legate poate de bani sau față de o anumită ori negociere, ori călătorie, care în mare parte poate să aibă legătură și cu partea asta sentimentală. Acum, ca și numere, avem 19, 23, 29, care poate să vă spună sau nu ceva. Pe lângă acest Mercur, îl avem și pe Venus, avem și planeta Venus, care ne vorbește de partea asta sentimentală a relațiilor. Da? Venus se asociază foarte mult cu iubirea, cu frumusețea, cu forma în care voi vă relaționați pe plan afectiv. De asemenea, ne poate vorbi și de o stabilitate, de ceea ce voi vă doriți cu adevărat pentru a vă simți bine. Acea nevoie poate de iubire pentru unii, de a primi o anumită recompensă, de a reuși. Sunt dorințe care se pot activa în această săptămână pentru voi, dragilor. Acum, trecând la cărți. Avem într-adevăr, aici avem arginții. Eu aș spune, dat fiind și faptul că avem totuși 2 cărți, care eu zic că sunt destul de, chiar 3, da, sunt destul de pozitive. E posibil ca unii dintre voi să duceți la bun sfârșit o anumită negociere relaționată cu munca. Orică o veți face, comunicarea va fi mult mai fluentă, ca să zic așa,
în această negociere la nivel profesional și asta poate tocmai datorită încrederii pe care voi o aveți în voi înșivă și în felul în care voi comunicați, în felul în care voi dialogați. Cel puțin pe partea banilor aș spune că nu sunt probleme de care să vă preocupe în această săptămână, iar dacă vorbim de partea asta relațională, sentimentală, se pare că există o stabilitate, relațiile sunt destul de protejate, sunteți destul de generoși, ca să zic așa, unii cu alții și cred că și cei singuri sunteți mult mai sinceri, mult mai armonioși. Da? Vă exprimați opiniile, ca să zic așa, la nivel afectiv, un pic mai diferit față de cum ați făcut-o până acum. De asemenea, ce ar mai fi de spus, faptul că e posibil să aveți anumite deplasări, mai ales cei care vă ocupați cu comerțul în această săptămână. Și dat fiind și faptul că avem cartea Iubirea, cu Venus aici, veți fi destul de atractive, știi exact cum să vă îmbrăcați, cum să vă afișați, ca să spunem așa, ca să fiți cât mai atrăgători, ca să fiți cât mai convingători, de ce nu, o să vă folosiți foarte mult de partea asta exterioară la aceste negocieri, mai ales pe plan profesional. Ce ar mai fi de spus? Sunteți mult mai sinceri, chiar și în sentimente. Sunteți, nu știu, o să fiți voi așa mai în această săptămână cu mesaje de iubire, cu mesaje de-astea mai pe care poate până acum nu le-ați făcut atât de des. Da? Există o conexiune. E o săptămână bună, să știți. Eu, din punctul ăsta de vedere, o văd chiar, per general, așa, o săptămână destul de bună și destul de armonioasă. Unii chiar pot să-și asume și un anumit compromis în această săptămână. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Taur? Ce vine pentru dragii mei din Taur în această săptămână 12-18 ianuarie? Ce vine pentru dragii mei din Taur în săptămâna 12-18 ianuarie? Încă o carte, te rog. Chiar două. O lăsăm aici și vedem de ce au ieșit două. Bun, situația actuală în mod special pentru cei care aveți un ascendent sau chiar lună Venus în zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Pentru voi, dragilor, se pare că ați învățat un lucru important din experiențele trecutului, poate. Sau poate că în această săptămână aceste planete, da, dacă aveți un ascendent, de exemplu, sunt mult mai bine aspectate în cei care aveți un ascendent în zodiile de apă, Rac, Pești, Scorpion. De ce? Pentru că indiferent cât de dificilă poate fi o anumită situație, voi vă veți menține calmul, vă veți menține măsura și veți aborda problemele, situațiile într-o manieră mult mai tolerantă, mult mai diplomată, lucru care vă va ajuta să vă rezolvați orice fel de conflict care poate apăra în această săptămână. Pentru toți ceilalți care nu aveți poate legături directe, ca să zic așa, cu aceste zodii de apă, aș spune că există totuși cineva, o persoană mult mai matură, care poate să fie ori o persoană de afaceri, ori o persoană din cercul vostru intim sau cu care voi luați contact, care de asemenea știe cum să abordeze problema, poate chiar să vă ajute, nu știu, să vă găsiți poate un loc de muncă sau să vă îmbunătățiți anumite decizii legate de viața voastră profesională. Sau, cum să spun eu, dacă vorbim de relații,
Poate că unii chiar aveți pe cineva în viața voastră care are legătură cu aceste zodii de apă și se pare că veți traversa o săptămână în care relația, sentimentele, emoțiile voastre sunt la cote maxime. Cum de asemenea aș spune, este o săptămână, sau cel puțin în acest moment, în care stabilitatea, siguranța voastră financiară se datorează în mare parte înțelepciunii cu care voi vă calculați, să zicem, sau vă organizați. Da? Este adevărat, cu o mică atenționare, e posibil în această săptămână să fiți un pic împinși, ca să zic așa, de dorința de a cheltui pe lucruri emoționale, care au o anumită valoare emoțională. Acum, haideți să vedem trecutul recent. Trecutul recent se pare că ați avut parte de o anumită reușită. O anumită reușită, un succes, ceva s-a realizat. Sau poate pur și simplu, dacă n-ați avut parte neapărat de un succes sau de o reușită, ați fost un pic mai mult atenți la voi. Și nu v-a mai interesat neapărat invidia, bârfa altora, ați încercat să vă canalizați mai mult pe ceea ce vă lipsește, pe ceea ce voi aveți nevoie. Și asta nu este un lucru rău. Care este, să zicem așa, de unde provine toate aceste lucruri pe care voi le trăiți în acest moment? Și avem magicianul. Ele provin și o să... Magicianul este guvernat tot de către Mercur, așa cum bine ne-a spus și oracolul Belin, dar toate acestea, de unde ați reușit să aveți această calmitate sau această diplomație? Pentru că v-ați dat seama că dețineți niște calități, dețineți niște lucruri pe care trebuia să le puneți la treabă și că aveți poate inteligența necesară, capacitatea necesară de a transforma situațiile în favoarea voastră. Chiar dacă sună un pic urât, să zicem așa. De fapt, lucrurile au plecat în momentul în care ți-ai dat seama că sunt situații pe care tu le poți manipula în beneficiul tău, folosindu-te de cuvânt, folosindu-te de maniera în care comunici, folosindu-te de acele limite pe care ți-ai dat seama că trebuie să le impui anumitor persoane sau anumitor situații. Și acum trebuie să vă spun, limitele astea nu sunt neapărat vis-a-vis de alții. Sunt limite care ni le putem pune și nouă. În momentul în care eu spun, începând de astăzi, nu mai cheltui bani pe cutare lucru pe care l-am cheltuit an la rând și uite unde am ajuns. E o limită pe care tu ți-o impui ție. Pentru că îți dai seama că nu te duce nicăieri. Așa cum la fel de bine putem să punem limite acelor persoane care ne fac rău și să nu le mai permitem să ne rănească, să nu le mai permitem să ne desconsidere. Da? Deci toată această atitudine, diplomație și așa cum bine am văzut, maniera de a aborda lucrurile, de aici provin. De la, cum să spun, conștientizarea că într-adevăr există un potențial de care trebuie să faci uz când este nevoie. Care este mesajul Universului, al Divinității pentru voi, pentru această săptămână? Un paj de bâte. Să știți că o veste bună e posibil să vină în această săptămână și asta să vă ajute să descoperiți ceva foarte important care să schimbe viața într-un mod, eu aș zice, destul de pozitiv. De asemenea, putem vorbi cu acest paj de bâte de cineva foarte tânăr care... într-un fel sau altul, se pare că va avea totuși niște intenții destul de bune. Nu știu, posibil să aibă legătură cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător. De asemenea, cine mai spune care este mesajul divin, ca să zic așa, sau mesajul universal pentru voi în această săptămână, este că vine o perioadă de schimbare în viața voastră,
tocmai datorită unei descoperiri importante, sau pur și simplu îți vine o anumită confirmare care te va face să-ți dai seama că ești pe calea aia care trebuie, pe calea cea bună, da? Poate un rezultat favorabil, nu știu, poate la locul de muncă sau ce e legat de muncă sau un interviu pe care îl poți avea și care poate să aibă un rezultat pozitiv pentru voi. De asemenea, dacă vorbim de bănuți, e posibil, mai ales cei care ați avut probleme, să apară orică un împrumut, orică o creștere la salariu sau pur și simplu un anumit câștig total neașteptat care cumva să vă echilibreze. De asemenea, pentru viața sentimentală se pare că perechea voastră, mai ales dacă și coincide cu aceste zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător, e posibil să aibă o veste tare bună în această săptămână pentru voi. Chiar și pentru cei care aveți poate probleme în relațiile voastre, este o săptămână în care efectiv, știu că aparent zici pe ea, asta nu e veste bună, pe termen lung o să vedeți că o să fie o veste bună. De ce? Chiar și pentru cei care au ceva probleme în relație, se va întâmpla ceva care te va face să vezi cu adevărat dacă ești lângă cine trebuie sau dacă este ceea ce tu ai căutat sau ce tu cauți, sau dacă pur și simplu este momentul să-ți vezi de drumul tău. Dar ceva se va clarifica. Cei singurei se pare că au șansa să cunoască o persoană tânără, aventuroasă, energică, care poate sau nu să aibă legătură cu zodiile de foc, Berbec, Leu, Săgetător, dar care vă va atrage nu neapărat cu aspectul său fizic, cât cu atitudinea pe care o va avea. Asta va fi punctul atractiv al acestei persoane. Acum, ce vine în această săptămână, avem soarele, ce să vă spun că vin momente bune. Vin momente bune, este o săptămână bună pentru voi și eu aș spune că există ceva care o să vă dea un optimism fabulos. Soarele, nu știu, are legătură și cu zodia Leu, poate că unii dintre voi aveți și vreun ascendent în Leu, cu atât mai mult. Dar soarele îmi vorbește foarte mult de vitalitate, de emoții foarte bune, de reușite, de căldură umană, de... Nu știu, dacă vorbim de partea asta profesională, este o săptămână tare bună în a găsi ceva de muncă, mai ales pentru cei care sunteți în căutarea unui job. Puteți să recuperați, este o săptămână bună în care, nu știu, poate puteți să recuperați anumite sume de bani sau unii chiar pot primi și o propunere, dacă vorbim de viața sentimentală, să primească o propunere sau să facă o propunere de oficializare a unei relații. Ce este interesant și probabil că de aceea au căzut două cărți, la potențial, sau care ar fi sfatul cărților mai degrabă, am un 8 de spade, dragilor, încercați să nu mai cădeți pradă propriilor voastre gânduri negative. De ce? Pentru că există riscul ca ceea ce voi, tocmai din cauza temerilor, din cauza a tot ce se întâmplă sau tot ceea ce voi auziți, pentru că totuși e un 8 de spade care ține foarte mult de gânduri, ține foarte mult de intelect. Încercați să nu mai vă autoblocați singurei. Încercați să, cel puțin în această săptămână, să ieșiți din acel autoblocaj în care tu îți imaginezi un lucru total negativ și în realitate lucrurile nu stau așa. Eu aș mai numi 8 de spade cauză și efect, atracție universală, luați-o cum vreți. Încercați să ieșiți din acea stare în care te simți blocat. De fapt este un blocaj pe care poate inconștient ți-l provoci singurel, singurică. De ce spun acest lucru? Avem un 9 de cupe lângă
care e o carte foarte pozitivă. Ieșiți din această stare. Realitatea nu este poate atât de dură pe cât vă puteți voi imagina. Situațiile nu sunt fără ieșire așa cum voi vi le puteți imagina. Sau mai există o situație în care poate unii dintre voi pur și simplu încercați precum struțul, băgăm capul în nisip, nu vedem, nu auzim, înseamnă că nu există. Nu are niciun fel de legătură. Este un an în care trebuie să fim cât mai realiști și să facem planuri cât mai realiste. Acest 9 de cupe îmi confirmă acest lucru, pentru că poți avea stabilitate pe toate aspectele, poți progresa într-un mod cât mai continuu. Dar pentru asta trebuie să nu, pentru orice chestie care apare, să zici, gata, de aici nu mai ies. Știți cum e? Am auzit acum, în perioada asta de convalescență, că, am avut perioade în când chiar nici n-am putut vorbi, nu m-am simțit foarte bine, totuși am mai citit, am mai urmărit una alta și chiar și atunci când ești, cum să spun eu, într-o situație în care nu vezi nicio portiță, și nu vezi niciun geam, e de ajuns să începi să faci o găurică cât de mică în acea cutie în care te simți încorsetat, în care te simți prins și de fapt acolo vei descoperi ieșirea. Deci nu este un capăt de lume și poți obține lucruri foarte, foarte pozitive. Haideți să vedem și ce mesaj au îngerii pentru voi, dragilor, din Taur, pentru această săptămână. Interesant, același mesaj care mi-a ieșit și la Zodia Berbec, dat fiind și faptul că se repetă și în această lectură zodiile de foc. Care este mesajul? Mesajul este al lui Elaliah, care ne spune: victoria va veni curând. Curajul prima oară trebuie găsit în voi înșivă. Așa că tocmai de aceea și sfatul cărților. Nu vă lăsați doborâți de lucruri care se aud, care vin din stânga în dreapta, da? Găsiți-vă acel curaj interior, pentru că lucruri bune și frumoase se îndreaptă către voi. Bun, dragii mei, eu vă mulțumesc că v-am avut alături, vă mulțumesc pentru răbdare, pentru înțelegere, vă doresc să fiți sănătoși, dragii mei, și dacă sunteți un pic mai șubreți ca și mine cu sănătatea, să vă faceți bine, să fiți sănătoși, pentru că atâta timp cât suntem sănătoși, le facem pe toate. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!